Testamentul duhovnicesc al eroschimonahului Paisie Olaru. Părinte Paisie, ce sfaturi duhovnicești dați ucenicilor sfinției voastre, care va urma sfaturile și binecuvântarea? Să mă pomenească la sfânta rugăciune cât vor fi în această viață trecătoare și să crească și ei ucenici duhovnicești. Ce au văzut bun la mine să urmeze și ei, iar ce au văzut rău să mă ierte, ca să fie și ei iertați de Dumnezeu în cer. Aceiași părinți l-au întrebat: ce sfaturi dați ucenicilor care vă îngrijesc în suferință? Să poarte neputințele mele trupești, precum le-am purtat și eu pe ale lor, cele sufletești. În tinerețea mea am grijit și eu de un bătrân și uneori îi făceam nemulțumiri și îl supăram. Apoi îndată îi ceream iertare și mă rugam pentru el la Dumnezeu și ziceam: Doamne, nu cer să-mi răsplătești aici, ci dincolo. Așa îi spun și ucenicului de chilie, că dincolo îi va răsplăti Domnul dragostea și osteneala pe care o face cu mine păcătosul. Alți părinți l-au întrebat dacă se teme de ceasul morții. Cum să nu mă tem, dacă sunt om păcătos? Căci și Mântuitorul, când se ruga în grădina Ghetsimanii, zicea: Întristat este sufletul meu până la moarte. În viața mea am văzut sfârșitul multor părinți și credincioși, dar nu am văzut pe nimeni râzând în clipa morții, că atunci e atunci. Ucenicii iarăși l-au întrebat: care sunt ultimele cuvinte pe care ați dori să le rostiți în clipa plecării la Hristos? În ceasul acela aș dori să repet rugăciunea cea mai de pe urmă a Sfântului Apostol și Arhidiacon Ștefan: Doamne Iisuse, primește Duhul meu. Ucenicii de chilie l-au întrebat: ce cuvânt de învățătură ne lăsați ca testament pentru a merge pe calea mântuirii? Să facem și noi ceea ce învățăm pe alții și tot ce facem în viață să fie spre slava lui Dumnezeu și spre folosul aproapelui, că dragostea acopără mulțime de păcate. Acest testament vă las tuturor ucenicilor mei, adică testamentul dragostei. La urmă a spus părintele Paisie ucenicului său apropiat: Părinte Ioanichie, este timpul să pui în practică ceea ce ai scris și ai învățat pe alții, că nu cel ce învață este mare la Dumnezeu, ci cel ce va face și va învăța, acela mare se va chema într-o împărăția lui Dumnezeu. Amin. Doamne, numără în ceata sfinților sufletul părintelui nostru Paisie Duhovnicul.